Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă propun dovlecei pane foarte ușor de făcut, gustoși și ieftini. Să începem! Am aici 3 dovlecei mai micuți. Cu un pilar am îndepărtat coaja. Vă spun drept, înainte de a mă mărita, găteam dovlecelul cu coajă și chiar nu văd un motiv special pentru a o înlătura. Soțul meu însă vrea fără coajă, așa că las detaliul ăsta după el. Tai rondele de circa 1 cm grosime. Dacă dovlecei sunt mai mari și târzii, voi înlătura semințele din interior, păstrând doar pulpa exterioară. Pun toate bucățile feliate pe un grătar și le presar cu sare, după care le las circa o jumătate de oră, timp în care sarea va deshidrata bucățile de dovlecel și vom vedea la suprafața lor multă apă. Pregătesc și un bol cu 3-4 linguri făină și cu niște șervețele de hârtie absorbante usuc fiecare felie de dovlecel bine pe ambele părți înainte de a o da prin făină. Această etapă e una destul de migăloasă, dar obligatorie. Dovlecelul conține multă apă și dacă nu deshidratăm și nu înlăturăm excesul de umiditate, aceasta va înmuia ulterior crusta paneului. Am uscat și dat prin făină toate bucățile feliate de dovlecel, după care am pregătit într-un bol 3 ouă pe care le-am bătut ca pentru o omletă. Am încins pe foc o oală de fontă în care am turnat un strat de ulei suficient de gros cât feliile de dovlecel să plutească în uleiul încins, fără a se atinge de fundul oalei. Sărăm și piperăm ouăle bătute după gust. Eu de obicei nu pun multă sare, pe lângă faptul că le-am sărat deja ca să mă elimin apa din legume. Îmi place să consum aceste șnițele de dovlecel cu telemea sărată și roșii. Și mai puțină sare în dovlecel compensează brânza care este prea sărată. Mai am depus pe smet într-un bol la îndemână, 3-4 linguri sunt de obicei suficiente. Dau fiecare felie deja înfăinată de dovlecel prin ou pe ambele părți, apoi prin pe smet, după care o așez în baia de ulei. E important ca uleiul să fie încins la o temperatură ideală, adică să sfârâie vesel și constant, fără să împroaște ulei. Felia de dovlecel trebuie să sfârâie instant când atinge uleiul. Dacă nu sfârâie, înseamnă că uleiul e încă prea rece și în acest caz șnițelele se vor îmbiba de grăsime. Prăjim până crusta capătă o frumoasă culoare aurie, circa 3 minute pe o parte și 3 minute pe cealaltă parte. Timpul e orientativ, totuși aspectul vizual e foarte important. Vă spuneam că prăjesc aceste șnițele într-un vas de fontă. Aceste vase sunt preferatele mele, mai ales când vine vorba de prăjeli. Fonta este un material foarte dens care are minunata proprietate de a menține o temperatură constantă a gătitului. Astfel, utilizând acest tip de vas, riscul de a arde din neatenție paneurile este mult mai mic. Bineînțeles, voi puteți folosi ce vas potrivit aveți la îndemână, fiți însă atenți să potriviți focul în așa fel încât uleiul pentru prăjit să fie tot timpul la temperatura optimă, nici prea fierbinte, nici prea rece. Am mai pregătit o sită tapetată cu prosoape absorbante de bucătărie. Când dovlecei sunt gata, îi scot pe aceste șervețele care vor absorbi uleiul în exces. Nu înghesuiți în sită prea multe paneuri. Imediat ce grăsimea s-a scurs de pe crustă, mutăm feliile pe un platou. Astfel vom avea mai mult ca sigur o crustă crocantă, foarte apetisantă, cu o textură ușoară și deloc uleioasă. Dovlecelul nostru pane este gata. Nouă ne place să-l servim cald, abia făcut, dar e bun și rece. Merge de minune combinat cu un sos cremos de usturoi și iaurt sau cu un răcoros tzatziki grecesc. Combinația mea preferată încă din copilărie e o felie de dovlecel pane cu nițică, brânză, telemea sau caș și o felie de roșie. O combinație ce mi se pare irezistibilă de fiecare dată. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!